fetelor, astăzi ne vom juca Brawl Stars, doar că trebuie să îl instalăm. Da. Și o să ne jucăm Brawl Stars. Și înainte să ne jucăm, v-aș ruga să dați un like și un subscribe. Ca să... Așa. Ca să facem abonați. Vă mulțumesc mult pentru 1422 de abonați. Am văzut toate aici videouri. Tot mai este un pic. Vă las un pic să vă citiți aici. Sper că ați citit. Ne jucăm. Da, am Free Fire. Ia cât mai stăm, mai este puțin. Hai să ne uităm un pic pe YouTube și să dăm note la videoclipuri. Da, deci începem de aici. Ok, 2 din 10. Eu. 1 din 10. Ăsta l-am văzut de Fraților, la a zis tatăl strict că vrea să se joace foarfecă, hârtie, piatră cu voi. Așa că, tată, ești gata? Foarte strict. Te-am întrebat dacă ești gata, dar în fine, ok. La 3, 2, 1 și alegeți, da? Pregătiți? Bun, 3, 2, 1 10 și... din 10 îmi place Sky. Foarfeca. Strictă. Păi, fraților, dacă ați ales piatră, l-ați bătut. Nu. Pentru că foarfeca strictă îminge tot. Ok, atunci ați pierdut. Fraților, a zis tatăl strict că vrea să se joace Bun, foarfecă. 10 din 10. Nu. Ok, nu înțeleg. Psihopații narcisiști vor fi mereu 3% din populație și eu am încredere. Se bâlbâie omul. Talia. Yes. Ok. Nu voi mai da note. Sper că mă auziți. Ok, bun. Avem multe de vorbit. Da. Bun, hai să ne mai uităm pe aici. Uitați-vă ce poze de profil am eu. De profil auzi la mine. Nu știu ce să mai fac. Mi-am dezinstalat aici niște jocuri. Stați să-mi pun aici culori. Efectuați. Bun, nu-mi place. Dă-te, băi. Purpul. Mov. Bun. S-a instalat. Pentru că cineva în comentarii, stați să vă arăt. Ce doamne, stai că mai am cont. What? Ia. Joacă-te GTA. GTA 5, cred că vreau să zic. O să ne jucăm, dar nu acum. Stați, băi, că nu mai știu unde zis. Să ne uităm la videouri. Vă rog, aveți milă. Aveți milă, aveți. Stați că nu era aici. Aici. Joacă-te Brawl Stars. Ok, bun. Asta o să și facem. Dați, vă rog frumos un like. Asta este, cred că, prima oară. Ba nu, că m-am mai jucat eu Brawl Stars. Dar, na.
Oleu. Da, ok. Let's go. Stai să vedem. Bun, hai să dăm și noi play. Ne jucăm un match, poate 2, poate 3. Nu m-am mai jucat de mult. Așa mă chem pe mine, Simo. Cu 2 final de exclamări. Aoleu, stai că nu. Na, Ciuciu. A murit acolo. Mai jucăm o rundă. Nu prea știu eu să mă joc de aia. Că v-am spus, nu m-am mai jucat de mult. Unde sunt? Stai, ce-au înconji. Anyways. Taci. Nu știu ce, dar eu dau în asta. Oh my god, stați că m-am speriat apoi. Cum? Da, băi, dar nu pot eu. Dă-o, Doamne. Nu mai că eu mă predau. Ok. Dar gemuri nu avem. Gemuri au la mine. Ia, facem 2. Nu știu ce facem. Da. What? Asta ce nu da. Let's go get him. A murit? Ok. Nu știu ce am făcut. Bun. Câștigat și eu prima dată. Nu am dat două, că nu mai rău. Let's do this. Ok. Hai bă. Dă-te, Doamne.
Chiar Dumnezeu. Wow. Stați așa. Free. Shop. Ce doamnă? Stați. Ce-am făcut? Ăsta e free. Nu știu eu ce e free, ce nu e free. Enemies. Ăsta e free. N-am văzut. Ok. Eu numai ok, zic. Forță. Rare. Ok. Ceva mai frumos de atât nu se putea. Ia. Ok. O să jucăm cu skin-ul ăsta apoi 3v3 Sophie și Ana Noob. Ana Noob, ok. Ce doamne? Ferească-mă, Dumnezeu. Nu înțeleg nimic ce trebuie să fac aici. Nu dacă mor. Asta e ceva din echipa noastră. Gonj. Nu știu să mă joc, de aia nu dau eu așa de bine. Bravo, Sophie. Asta se? Jos, nu? Da, jos. Hei. Oh my god. Nu, dar nu vreau. Ok. Vom face și partea a doua. La un like. Atâta doar. Ne vedem data viitoare. Pa, pa, să nu uitați de like și subscribe.